Ca să ajungem la Cocieri, am traversat râul Nistru cu feribotul. Astăzi vom munci, dar și ne vom odihni la un sanatoriu apreciat de toți moldovenii. Vom ajunge și la un punct de acordare a asistenței medicale urgente din satul Cocieri, unde sunt de servicii locuitori de pe întreg platoul Cocieri, dar și cetățenii ai Republicii Moldova care trăiesc în orașul Дубасари. Международные проекты поощряют налаживание прекрасных отношений между населением Молдовы, живущим на обоих берегах Днестра. А это вселяет руководителям учреждений, примарам населенных пунктов надежду на перемены и желание, чтобы жизнь в селе возродилась. Мы приехали в коммуну Кочиеры Дубасарского района. Село Васильевка, расположенное на левом берегу, является частью примарии Кочиеры. Отсюда до Дубасар около 2 километров. Прошлым летом немало жителей нашей страны открыли для себя эту деревушку, решив отдохнуть в живописной местности. Отечественные туристы, мечтавшие об отдыхе в собственной стране, смогли запланировать отпуск вплоть до мельчайших деталей благодаря открытию 2 туристических информационных центров в Кишиневе и Тирасполе. Центры предоставили посетителям информацию об интересных мероприятиях, возможностях размещения, поездках и туристических маршрутах. Так мы очутились в санатории Стругураш, который расположен в особой природной зоне, вдали от городского шума, где царит атмосфера тишины и покоя. Mergem în blocul curativ e cu 4 etaje. La primul etaj avem buvetă cu apă minerală. Ce aveți? Buvetă cu Asta? apă minerală, da. Puteți să mă serviți și pe mine? Desigur că Diana. Doamna Diana, veniți! Nu vă Lăsiți! Da. Buvetă cu apă minerală pentru tractul gastrointestinal și fitobarul. Ceaiuri din diferite plante medicinale. Dar apa asta de unde vine? Avem, e sonda noastră. Sondă? Dar e fără gazul. Fără gazul, Fără gazul, da. Adică e o apă cu calități foarte... Foarte benefice, mai ales pentru tractul gastrointestinal, pentru bolile de stomac, adică sunt prescrie în dependență de secreția acidului la stomac, pentru bolile ficatului. Și oamenii vin dimineața și servesc apă? De 3 ori pe zi, în dependență... Câte 100 de grame? Он расположен в районе Дубасарского водохранилища, неподалеку от сел Кочиеры и Маловато-Ново. Расстояние до Дубасар составляет 10 километров. Până la pandemie aveam și din Italia, Israel, Rusia, din mai multe țări, adică veneau la odihnă, dar acum pe perioada de pandemie, adică doar de Moldova. Se face gimnastică pentru, se face pentru trenajoare. Gimnastica curativă matinală pe timpul de vară se face afară la terasă, se ocupă persoana care are kinetoterapeutul, da. Ei confecționată cu bulgări de sare de la Sovata sunt transportați. Ferestruicile sunt cu sare de la Himalaya și ea se utilizează pentru tratamentul organelor respiratorii. Dacă ați intrat, cred că aveți un pic de... se vede că este un miros de sare. Pereții ăștia tot e sare? Pereții tot e sare. Sunt bulgării transportați de la Sovata. Wow! Da. Сюда приезжают восстановить силы и здоровье молдаване с обоих берегов Днестра. Ради лечебных процедур кишиневцы готовы преодолеть расстояние в 50 километров. А эта супружеская пара учителей приехала из Калараша, чтобы поправить здоровье и зарядиться энергией к новому учебному году. Veniți des aici? Suntem pentru prima dată. Cum impresiile? Bine, am mai fost și în alte sanatorii, dar bine, compatibil. Vreau să spun că toate sunt bune, și hârjauca, și cahulul, toate sunt foarte bune. Și am vrut să cercăm și aici, încă este Nistru, anul acesta nu este posibilitatea de merge la mare. Și combinăm utilul cu plăcutul. Câte zile stați aici? Nu să stați? Suntem pentru 12 zile doar, fiindcă nu ne permite mai mult concediu. Și doar 12 zile. Frumusețile Nistrului v-au impresionat? Bineînțeles, pentru prima dată văd stâncile acestea frumoase, cu toate că noi știm și la Orhei sunt stânci frumoase, dar e frumoasă, vederea e nemaipomenit de frumoasă. Aerul plăcut, este bine, curat.
Asta voiam să zic. Din punct de vedere ecologic este foarte bine, relaxare totală și râul și procedurile și totul este bine. Alimentația foarte bună, și personalul este foarte amabil, adică este binevenit totul. Am avut niște probleme foarte serioase de sănătate și acum am nevoie de tratament regulat. Și iată am venit încoace, cum spune soția, momentan ne-am hotărât. Au fost alte programări, au fost programări ca să mergem la mare, dar am zis, iată să vedem aici, este și Nistru, este o situație, este un anturaj foarte plăcut, anume pentru recuperare, pentru a face ca организм nostru să fie mai rezistent. В будущем этот курорт может стать современным оздоровительным центром. Местные власти мечтают о новом оборудовании и лучших условиях для приезжающих в санаторий гостей. А пока они составляют проекты для привлечения инвестиций. Hai să vedem. Se aduce Dar de unde e nămolul ăsta adus? de la Micăuți. De la Micăuți. De la Micăuți. De ce anume de acolo? Au certificate, trebuie să se decidă certificate Adică, cu componența. adică sunt foarte bune pentru sănătate. Da, conțin foarte multe microelemente. Pot să pun și eu mâna pe lot? Desigur că, da, va face o piele capitelată după procedură. Spune așa pe mână, da? Da. Dar uitați că Și e un... pe față se fac aplicații. Mai ales asta practică, Doamne, dar ce, Doamne?